revenit la ședința Consiliului Județean de astăzi, ședința ordinară. Din păcate n-am reușit să mă țin de cuvânt, aș fi dorit să facem această ședință până în data de 14, tocmai pentru a elibera foarte mult din programul noastră, dar din motive obiective nu s-a reușit, ținând cont de faptul că avem niște deadline-uri referitoare la finanțările pe sport, pe regulamentul de sport, și nu numai, care trebuiau să treacă printr-o evaluare. Ca atare, dacă avem, dacă am acordul noastră, declanșez ședința ordinară de astăzi. Consiliul Județean a fost legal convocat prin dispoziția numărul 253 din 12.07.2022 a președintului Consiliului Județean Bacău, comunicat în termenul prevăzut de lege consilierilor. La ședință, din totalul de 36 de consilieri județeni în funcție, sunt prezenți 30 în sală, iar 5 sunt online. La ședința este legal constituită și își poate desfășura lucrările. Având în vedere proiectul de zi, au fost invitați să participe domnul director general Cristian Codreanu, Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Bacău, doamna Ardeleanu Lenuța, director Serviciu Public Județean de Drumuri Bacău, domnul colonel Cărășel Ovidiu Vasile, inspector șef Inspectoratul de Situații de Urgență Maior Constantin Iene al județului Bacău și directorul Direcției de Specialitate. Ulterior, aducerii la cunoștință a proiectului ordin de zi a ședinței au fost redenumite anumite proiecte înscrise la punctele 20, 22 și 23. Pentru ședința, față de ce ați primit dumneavoastră? Pentru ședința de astăzi, proiectul ordin de zi în care sunt înserate modificările este următorul. 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din 30 iunie 2022. 2. Proiectul de hotărâre privind plata cotizației anuale a județului Bacău pentru Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău pentru anul 2022. 3. Proiectul de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 2022 a județului Bacău. 4. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli a județului Bacău pe anul 2022. Proiectul de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru realizarea obiectivului de investiții, modernizare DG241B, pădure în Godovana, kilometru 2 plus 370, 17 plus 800, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală, prin aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47/2022. 6. Proiectul de hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 173/2909/2021, privind aprobarea asigurării de la bugetul local a cheltuielilor care nu se finanțează la bugetul de stat, prin aplicarea ordonanței Guvernul numărul 15/2021 pentru realizarea obiectivului de investiții, modernizare DG241B, pădure în Godovana, kilometru 2 plus 370, kilometru 17 plus 800, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare, prin aplicarea ordonanței de urgență numărul 47/2022. 7. Proiectul de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitarea și modernizarea DG252 Tătăreș-Corbasca, kilometru 8 plus 022, 23 plus 088, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală, prin aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47/2022. Proiect de hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 165/2909/2021 pentru aprobarea asigurării de la bugetul local a cheltuielilor care nu se finanțează de la bugetul de stat prin aplicarea ordonanței numărul 15/2021 prin realizarea obiectivului de investiție, reabilitare, modernizare 252 Tătăreș-Corbasca, kilometru 8 plus 022, kilometru 23 plus 088, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală, prin aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47/2022. Proiect de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru realizarea obiectivului de investiție, reabilitare și modernizare DG123, limită de județ Harghita, Valea Uzului Dărmănești, DN12A, kilometru 41, kilometru 62 plus 103, județul Bacău, sector de drum studiat, kilometru 44 plus 800, pe o lungime de 6,3, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală, prin aplicarea ordonanței de urgență
numărul 47/2022. 10. Proiect de hotărâre prin modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 169 privind aprobarea asigurării de la bugetul local a cheltuielilor care nu se finanțează la bugetul de stat prin aplicarea ordonanței numărul 15 prin realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DG123 limită de județ Harghita Valea Uzului, Dărmănești, DN12A, kilometru 41 plus kilometru 62, județul Bacău, sector de drum studiat, kilometru 44 plus 800 la kilometru 51 plus 100 pe o lungime de 6,3 km în cadrul programului Național de Dezvoltare Locală prin aplicarea ordonanței de urgență numărul 47/2022. 11. Proiect de hotărâre privind declararea de utilitate publică a obiectivului de investiții de interes județean, extinderea sistemului de management integrat a deșeurilor în județul Bacău în perioada 2020-2023. 12. Proiect de hotărâre privind stabilirea mandatului special a reprezentantului legal al județului Bacău în adunarea generală extraordinară a acționarilor SECE, Compania Regională de Apă Bacău, convocată pentru data de 5 august 2022, ora 15. 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea protocolului încheiat între județul Bacău și Administrația Bazinală de Apă Siret pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DG241A Roșiori, intersecție cu DG241C Pădureni, intersecție cu DG159 km 92 plus 019 km 97 plus 424 județul Bacău. Proiect de hotărâre privind regulamentul privind aprobarea regulamentului pentru încheierea convențiilor de colaborare, cooperare între Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Bacău și organismele private care organizează și dezvoltă servicii de prevenire a separării copilului de familia sa, servicii de protecție specială a copilului lipsit temporar sau definitiv de ocrutirea părinților și sau servicii de recuperare pentru copilul cu dizabilități. 15. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Raliu Moldovei Bacău 5-7 august 2022. 16. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Turul Colinilor Bacău. 17. Proiect de hotărâre privind acordarea finanțării nerambursabile pentru activități non-profit de interes public județean pentru anul 2022. 18. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Fotbalul Amator, Fotbalul Viitorului. 19. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Player First. Pregătim fundația pentru dezvoltarea jucătorilor de fotbal. 20. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Mensana in Corpore Sano, construire teren de fotbal acoperit, Letea Veche, județul Bacău. 21. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Competiția Internațională Judo Fără Bariere, ediția a doua Bacău. 22. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Creșterea Performanțelor Ciclismului Juvenil cu dezvoltarea mijlocelor de antrenament în aer liber. 23. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Concurs Alergare Via Bacovia Trail 2022. 24. Proiect de hotărâre privind schimbarea sediului principal a Direcției Generale de Asistență Socială și a Protecției Copilului Bacău. 25. Proiect de hotărâre privind modificarea statului de funcții la Complexul Muzeal de Științele a Naturii Ioan Borcea Bacău, aprobat prin hotărârea Consiliului Județean numărul 39/2016 cu modificările ulterioare. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperire a riscului pe teritoriul județului Bacău. Supun la vot proiectul ordinii de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre vedem și pe online. Acest post a fost exprimat de 4 voturi. Pentru. Deci 35. 34. Vă mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost ordinea de zi a fost aprobată în forma în care a fost prezentată. De asemenea, supun la vot în conformitate cu prevederile articolului 135, aliniatul 8 din Codul Administrativ, cu modificările și completările ulterioare, suplimentarea ordinii de zi cu proiectul de hotărâre privind modificarea anexei 2 la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 115 privind declanșarea procedurilor de expropiere a imobililor proprietate privată care constituie coridorul de expropiare a lucrării de utilitate publică de interes județean, consolidare drum cu jid de sprijin DG252, Buhoci-Bibirești, kilometru 121 plus 630, județul Bacău.
Precizez că pentru adoptarea acestui act trebuie să avem două treimi, ținând cont că e vorba de patrimoniu, conform codului administrativ. Supun la vot suplimentarea ordinii de zi. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Vă mulțumesc. Suplimentarea ordinii de zi a fost aprobată. La punctul 1 de pe ordinea de zi dau cuvântul domnului director Bogea Marius Ciprian pentru a supune spre aprobare procesul verbal din ședința de 30.06.2022. Vă rog, domnule director. Mulțumesc, domnule președinte. Conform codului administrativ, secretarul general Comitetului Ciprian trebuie să supună spre aprobare procesul verbal al ședinței anterioare în prima ședință de Consiliul Județean. Ținând cont de aceste aspecte, supunem spre aprobare procesul verbal al ședinței ordinare din data de 30.06.2022. Supun la vot procesul verbal din 30.06.2022. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? De asemenea, reamintesc... Nu mă opit. S-a votat? Da, am votat pentru. Procesul verbal a fost aprobat în forma în care a fost prezentată. Dau în continuare cuvântul domnului director pentru prezentarea eventualelor incompatibilități. Mulțumesc, vă reamintesc dispozițiile codului administrativ privind conflictul de interese, în sensul în care Consiliul Județean aflat în situație de conflict de interese are obligația să anunțe la începutul ședinței de Consiliul Județean interesul personal pe care îl are în eventuală aflarea unei hotărâri. Ulterior anunțării anunțului, Consiliul Județean nu mai este luat în calcul pentru conformul statutului hotărârii și nu mai are drept de vot. În cazul în care se adoptă un act administrativ sau un act juridic în încălcarea acestor dispoziții, hotărârea este nulă, absolut, și fapta respectivă nu este abatere disciplinară. Vă mulțumesc. Vă rog, domnul Budacă. La punctul 22, nu particip la vot. Domnule președinte. Un pic, domnul consilier județean. Da. Domnul consilier județean Cosmin Necula, vă rog. La punctul 20 nu voi participa la lucrări, deoarece există o comisie în conflict de interese, fiul meu fiind legitimat la punctul respectiv. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Doamna consilier județean, punctul 2, da? Domnul... La punctul 14 și 24. Domnul Andreeș, da? Domnul consilier județean Pravăț? La punctul 25. Punctul 25. Mai sunt alte incompatibilități eventuale de anunțat? Dacă nu, supun... Domnul președinte, cer scuze și punctul 18, din același motiv. Punctul 18, da? Care este punctul 18? Am înțeles. Bine. Dacă nu mai sunt alte incompatibilități de anunțat, vă rog, la punctul 2 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind plata cotizației anuale a județului Bacău către Asociația de Dezvoltare Intracomunitară Bacău pentru anul 2022. Sunt intervenții la acest punct? Dacă nu sunt intervenții la acest punct, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Da. 33 de voturi. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. Vă mulțumesc.
La punctul de 3 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe trimestrul 2-2022 a județului Bacău. Din ce știu, sunt avize favorabile la acest proiect. Dacă nu sunt probleme și alte intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre în forma în care v-a fost prezentată. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc! Proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 4 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli la județul Bacău pe anul 2022. Avizele de la comisie sunt favorabile. Ca atare, supun la vot proiectul de hotărâre în forma prezentată. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 5 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru realizarea obiectivului de investiții modernizare DG241B pădure în Godovana, kilometru 2 plus 370, kilometru 17 plus 800, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală prin aplicarea Ordonanței de Urgență a Guvernului numărul 47 pe 2022. Dacă sunt intervenții pe acest proiect, avizele am înțeles că sunt favorabile. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Votul împotrivă? Abțineri? Și online? Vă mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 6 de pe ordinea de zi se prezintă referatul de se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 173 din 29.09.2021 privind aprobarea asigurării la bugetul local a cheltuielilor care nu se mai finanțează la bugetul de stat prin aplicarea ordonanței numărul 15.2021 pentru realizarea obiectivului de investiții modernizare DG241B, pădure în Godovana, kilometru 2 plus 370, 17 plus 800, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală prin aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47. Dacă voturile sunt, dacă avizele sunt favorabile, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Vă rog. Votul împotrivă? Abțineri? Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 34 de voturi. Domnul președinte, vă rog. Mai sunt în câteva legate de acest subiect și văd această extensie care nu se finanțează de la bugetul de stat. De fapt, noi preluăm, noi asigurăm o finanțare și la asta să mai, chiar fost prevăzută să se finanțeze la bugetul de stat și nu se mai finanțează. Nu, este efectul a creșterii prețurilor pe care noi nu putem să lăsăm contractele neacoperite. Ca atare, prin efectul aplicării ordonanței 47, trebuie să venim cu o diferență care să punem pentru realizarea investiției. Vă spun că majoritatea investițiilor sunt în execuție, iar actualizarea de prețuri trebuie să o aprobăm conform legii. Dacă ulterior se va hotărâ altceva de către Guvernul României să le preia la bugetul de stat, că prima dată a fost pe ordonanța 15 și au fost preluate, ulterior vor fi preluate. Deocamdată noi suntem obligați să asigurăm această finanțare tocmai pentru a avea sustenabilitatea proiectului. Da, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Trecem la punctul, cred că am fost la punctul 7? Nu. La punctul 7 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DG252C, Tătăreș-Corbasca, kilometru 8 plus 022, 23 plus 088, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală, prin aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47 per 2022. Dacă sunt avize favorabile la comisie și nu sunt alte intervenții, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost
aprobat cu 34 de voturi, 4 online, da? Da, mulțumesc. Trecem la punctul 8 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Bacău, numărul 165/2909/2021, privind aprobarea asigurării de la bugetul local a cheltuielilor care nu se finanțează la bugetul de stat prin aplicarea ordonanței Guvernului numărul 15/2021 pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DJ252C, Tătărești-Corbasca, kilometru 8022 și kilometru 23088, județul Bacău, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală pentru aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47/2022. Dacă avizele sunt favorabile, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. 4 voturi pentru. Vă mulțumesc. 34 de voturi. Proiectul de hotărâre a fost aprobat. De asemenea, punctul 9. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea devizului general actualizat pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DJ-123, limită de județ Harghita, Valea Buzului, Dărmănești, DN-12A, kilometru 41 cu kilometru 62+103, județul Bacău, sector de drum studiat la kilometru 44+800, kilometru 51+100, pe o lungime de 6,3 km, în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală pentru aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47. Avem avize pozitive la favorabile din ce am înțeles la comisie. Dacă nu sunt intervenții pe acest proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. 4 voturi pentru. Vă mulțumesc. Cu 34 de voturi proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 10 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea anexei la hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 169/2909/2021 privind aprobarea asigurării de la bugetul local a cheltuielilor care nu se finanțează la bugetul de stat prin aplicarea ordonanței numărul 15/2021 pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DJ-123, limită județ Harghita, Valea Buzului, Dărmănești, DN-12A, kilometru 41 plus kilometru 62+100, 3, județul Bacău, sector de drum studiat de la kilometru 44+800 la kilometru 51+800 pe o lungime de 6,3 km în cadrul Programului Național de Dezvoltare Locală prin aplicarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 47/2022. Avem voturi favorabile de la comisii. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Abțineri. Voturi împotrivă, ca atare cu un total de 34 de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 11, de pe ordinea de zi, se prezintă proiectul de hotărâre privind declararea de utilitate publică a obiectivului de investiții de interes județean, extinderea sistemului de management integrat a deșeurilor în județul Bacău în perioada 2020-2023. Dacă nu sunt intervenții pe acest proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 34 de voturi. Doamna Coșa a votat? 33 de voturi, că doamna Coșa a părăsit sala. Da, vă mulțumesc. Trecem la punctul 12 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind stabilirea mandatului special a reprezentantului legal al județului Bacău în adunarea generală a acționarilor și SECE, Compania Regională de Apă Bacău S.A., convocată pentru data de 5 august 2022, ora 15. Dacă nu sunt intervenții pe acest proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Un total de, stai să vedem, că mai e un pic. Încă nu am votat în Boca. Proiectul de hotărâre cu un total de 33 de voturi a fost aprobat.
Vă mulțumesc. La punctul 13 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea protocolului încheiat între județul Bacău și administrația bazinală de apă Siret pentru realizarea obiectivului de investiții, reabilitare și modernizare DG241A Roșiori, intersecție cu DG241C Pădureni, intersecție cu DG159 și kilometru 92 plus 019, kilometru 97 plus 424, județul Bacău. Dacă sunt intervenții la acest proiect, avizele sunt favorabile de la comisii, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Voturi pentru. Vă mulțumesc. Cu 33 de voturi, proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 14 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea regulamentului pentru încheierea convențiilor de colaborare și cooperare între Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului și organismele private care organizează și dezvoltă servicii de prevenire a separării copilului de familia sa, servicii de protecție specială a copilului lipsit, temporar sau definitiv de ocrotirea părinților și sau servicii de recuperare pentru copilul cu dizabilități. Dacă sunt intervenții pe acest proiect, dacă nu, o să am eu o intervenție și eventual aș vrea să explic un pic mai pe larg față de ceea ce este în documentația dumneavoastră, aveți o documentație clară, a fost în dezbatere publică, noi am adoptat un regulament, am gândit un regulament în urma controlului efectuat la DGASPC, s-a gândit un regulament prin care să se asigure o finanțare echitabilă și către toate asociațiile care au în îngrijire copii proveniți de la DGASPC și care, datorită faptului că DGASPC-ul nu poate acoperi toți pe cei care sunt în nevoie la nivelul județului Bacău, vom încheia, după adoptarea acestui regulament, norme prin care se aplică norme și criterii prin care se vor finanța asociațiile respective prin parteneriate, prin acorduri de colaborare. Nu vreau să mă refer pe partea de dinainte cum s-a făcut acest lucru, dar eu estimez că ne adresăm la toate asociațiile care au în îngrijire copii, lucru care cred că până acum nu s-a făcut. De asta am și ținut să menționez, după publicare acestui regulament, acest regulament, repet, a urmat toate procedurile legale, a stat în dezbatere publică, a mai suferit modificări, am cerut puncte de vedere la nivelul autorității de îndrumare de protecție a copilului de la nivel de la București, cei care coordonează această activitate, am primit și ca urmare publicăm acest regulament și îl aplicăm cu într-un mod în care aducem o echitate către toate asociațiile care desfășoară aceste activități. Este și în sprijinul DGASPC-ului, dar mai ales în sprijinul celor care până acum nu au beneficiat de aceste finanțări. E o sumă pe care se repartizează pe fiecare calculată într-un mod din bugetul DGASPC-ului care noi am repartizat-o de la începutul anului în limita acelei sume în care se împarte în mod echitabil pe fiecare copil aflat în îngrijire în altă parte decât în cadrul DGASPC-ului. Ca un fel, să nu mă feresc să folosesc cuvântul subvenție, dar ca un fel de sprijin efectiv pentru ce vine direct către copil. Atât am vrut să fac intervenții, dacă mai sunt și alte intervenții la acest proiect. Dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Domnul Andrieș nu participă la vot. Da. Cu un total de 33, cred, fără participarea domnului Andrieș,
Proiectul de hotărâre a fost adoptat, deci regulamentul a fost adoptat. Eu vă mulțumesc pentru lucrul ăsta, pentru că să știți că e un, e un mod nou de a finanța, să zicem așa, cu destinație directă către beneficiar, către cei care au nevoie. Mulțumesc și trec la punctul 15 de pe ordinea de zi. La punctul 15 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Raliul Moldovei Bacău 5-7 august 2022. Dacă sunt intervenții la acest proiect, vă rog, domnul consilier județean. Da, mulțumesc, domnul președinte. În primul rând, arătați la faptul că la 15 până la 23 proiecte unde ne arătăm în celor stația pentru sport. Asta mă bucură. Și aveți acolo susținerea mea. Dar arătați să mai adaug că ar trebui să ne plecăm și spre performanțele sportivilor. Noi le-am mai evidențiat pe capul hotelilor Consiliului Județean. Dar continuă apar sportivi care fac cinste, care iau medalii și pentru asta propun să avem continuă noi atenție pentru ei. Chiar acum, știți, v-am fost, m-a oprit aurul la Campionatul European de Rot. Trebuie să avem atât pentru ei atenție cât și pentru antrenori. De asemenea, mai vreau să mai fac așa o propunere. Pentru că noi, Consiliul Județean, avem și câteva licee în coordonare, în subordine sau cum și cred că ar trebui și, eu știu, cei de absolvenții mei, toți din respectivele licee, să fie evidențiați pentru o hotărâre și, eventual, preliați de Consiliul Județean. Mă refer la următoarea ședință să capitați și de acest. Mulțumesc, domnul consilier județean. Mai sunt intervenții. Eu am să vă răspund, să știți că noi nu am avut această solicitare chiar de la doamna consilier Poșa, nu vă ascund, înainte de a declanșa această ședință, doar că fiind foarte din scurt, nu puteam să prindem acest proiect de, pentru sportivul respectiv. Noi, așa cum bine știți, așa cum am făcut în fiecare an, am premiat atât sportivii, cât și elevii meritoși de la nivelul județului Bacău și am premiat cu sume aproximativ generoase. Acum s-a modificat de regulament, am mai crescut și sumele respective. Noi avem un regulament care s-a modificat și evident că vom face o inventariere la nivelul județului, în așa fel încât să nu fie niciun copil prejudiciat din punctul ăsta de vedere și conform regulamentului, pe de o parte, elevii meritoși cu rezultate deosebite vor fi premiați, cât și sportivii meritoși vor fi premiați fără nicio problemă. Deci nu repet, vreau să mai fac o singură precizare, să știți că ceea ce este aici pe ordine de zi este ce s-a finalizat. Mai urmează, o să vedeți că și după aplicarea legii, după ce o să votăm și ghidul privind legea 350, o să mai vină o serie de proiecte pe care le sprijinim pe social, dar o să vorbim la momentul oportun, pe social, pe cultural și pe tineret. Apoi mai avem în evaluare proiecte pe regulamentul de sport, care nu s-au finalizat și n-am putut să le aducem în ședință pentru că tocmai nu s-a terminat evaluarea. Ceea ce vedeți aici este tot ce s-a evaluat de către comisie și tot ce a venit în baza noastră calificate și cu propunerile de sume aferente. Cam asta este rezumatul. Da, mulțumesc că și am dorit așa, dar ca o rugăminte, să ne aplicăm un pic și spre celelalte municipii ale județului Bacău, pentru că toate 20, toate cele până la 23 sunt
Sunt din județul Bacău. O să vă contrazic. Da. Moineștiu este cu un proiect aici, nu e din județul. Apoi, nu, mai sunt. Stați că vă spun. Deci, să vă spun care este procedura. Noi nu facem proiecte. Noi primim proiecte de peste tot. Proiectele care se primesc în termen, după ce s-a dat anunțul, sunt evaluate, calificate și aprobate la finanțare și prezentate în fața noastră. Toate proiectele care au fost primite, este cred că primul an în care închidem tot ce am primit. Tot ce am primit ca proiect. Dar să știți că nu avem doar de la nivelul municipiului Bacău. Dacă vă uitați pe proiect, o să vedeți că avem și din Moinești. Am văzut că din Onești nu este. Dar dacă a propus, este din Onești și o să vă citesc, este chiar proiectul la care facem referire. Consiliul Județean are și un vicepreședinte care are birou. Da, este, dar e concediu acum. Da, vă rog, domnul consilier județean, Cuceresc. Trebuie să fim atenți aici, că sunt asociații sportive care au sediu social în municipiul Bacău, dar sportivii care fac parte din aceste asociații sau care se antrenează în aceste asociații sportive sunt în tot județul. Așa că nu trebuie să ne întrebăm dacă are sediu social în Bacău, dar din Bacău, hai să ne lansăm și în Onești. Poate sunt sportivi din Onești care practică sportul la asociația de sediu în Bacău. Dar sunt și sportivi care sunt din Bacău, în Onești. Da, dacă mai sunt intervenții la acest proiect, eu am să vă rog ceva și să știți că o fac într-un mod, o să vă dați seama de ce. Înainte de a vota acest proiect, sunt două proiecte. Raliul Moldovei Bacău 5-7 august și Turul Colinilor Bacău, să avem un moment de reculegere pentru Adrian Răscopa, sportivul care a ridicat acest program sportiv de la nivelul județului, la nivel național și nu numai. Vă rog. Vă mulțumesc. Cel care duce mai departe acest standard, raliul Moldovei Bacău, să știți, cea care duce este soția domnului Răscopa. Este primul an în care nu l-avem alături de noi și știți foarte bine cu cât entuziasm promova autostrada 13, promova județul, valorile din județ și realiza și performanță. Vă rog, domnul consilier județean. Da, mulțumesc. Domnule președinte, dragi colegi, chiar l-am cunoscut Adrian, deosebit și faptul că a venit cu această hotărâre, chiar ar vrea să propun ca numele acestui eveniment care, vedeți, are continuitate deja să fie cunoscut. Da, aș vrea să vă spun că el este scris într-un circuit și nu poate fi schimbat, cel puțin acum, cu numele Adrian Răscopa, deși îmi doresc, dar poate organizăm ceva separat, care să nu fie prins în acest circuit și să avem o amprentă Adrian Răscopa. Deși și Raliul Moldovei Bacău și Turul Colinilor, când spui cele două proiecte, să știți că doar Adrian Răscopa îmi rămâne în minte. Da, vă mulțumesc. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri. Vă mulțumesc. În unanimitate, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 16 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Turul Colinilor Bacău.
Aici am să fac o singură referire, ținând cont de faptul că o singură intervenție, cel care va conduce turul colinilor Bacău este domnul Bogdan Duca, un reputat campion de ciclism, atât la nivel național, chiar și internațional, să știți. Fie că vorbim de MTB, fie că vorbim de rutier, este un, face parte din echipa națională, și cred că nu mă înșel, și a adus cinste și județului Bacău. Ca atare, dânsul va organiza acest turneu al turului colinilor din Bacău. Dacă nu sunt intervenții pe acest proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri, vă mulțumesc. Un pic să... Voturi pentru. Proiectul de hotărâre a fost aprobat cu 34 de voturi. La punctul 17 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind acordarea finanțărilor nerambursabile pentru activități non-profit de interes public județean pentru anul 2022. Dacă sunt intervenții la acest proiect, vă rog domnul consilier, vă rog, domnul consilier Buzu. Da. Apăsați pe buton, că nu vă aud. Da. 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 Mulțumesc, că într-adevăr este un proiect important pentru ONG-urile din județul Bacău și într-adevăr s-au crescut și sumele. Regulamentul este detaliat pe cele trei secțiuni. Am văzut un lucru tehnic și vreau să discutăm și experiența din aplicare la municipiul acestor proiecte. Comisia de evaluare sunt trecuți și consilieri de țări și în aparatul tehnic. La municipiu, numirea consilierilor se făcea prin hotărâre de consilierii a consilierii. Fără acea propunere este ca dumneavoastră să numiți consilieri de genul. Din de vedere juridic, cred că Consiliul Județean Plen ar trebui să numească consilierii în această comisie. Da, o problemă tehnică. Haideți să vedem punctul de vedere a celui care se ocupă de proiect, domnul șef serviciu Botez. Bună ziua! Având în vedere că și în anii precedenți, tot timpul așa am mers, prin dispoziția președintelui Consiliului Județean, va fi numită o comisie de evaluare din care vor face parte atât consilieri județeni, cât și aparat de specialitate. Tot timpul de când noi am implementat aceste tipuri de proiecte, prin dispoziția președintelui Consiliului Județean s-a făcut numirea atât a consilierilor județeni, cât și a persoanelor din aparatul de specialitate. O să vă răspunde și domnul director juridic, dar dispoziția, să știți, dacă îi permite președintelui acest prerogativ, are valoare juridică, fără probleme. Dar vă rog, domnul director Bogea. Mulțumesc. În condițiile în care dumneavoastră l-am dat domnul președinte ca să numească comisia, nu e nimic ilegal. Deci aveți două posibilități. Proiectul este făcut în această formă. Prima posibilitate era ca să se aleagă de rândul consilierilor dumneavoastră și a doua posibilitate este să mandatați președintele ca să numească consilierii membri în comisie. Nu încalcă nicio normă legală. La municipiu, probabil... Ați ales o altă variantă. Ați ales prima variantă, dar este legală și aceea. Nu, era evident că juridic stă în picioare în condițiile în care a fost verificată de legalitate și tocmai propunerea mea este verificată de legalitate, indiferent de formă. Ideea este că noi publicăm în acest moment acest ghid, a fost publicat în dezbatere publică, ca acolo dacă mai erau anumite modificări care trebuiau făcute sau se doreau făcute, trebuia să se facă pe dezbatere publică. Ori noi suntem în acest moment, după dezbaterea publică, după ce s-au încheiat toate modificările posibile la acest ghid, nu facem decât să aprobăm un ghid care a fost în dezbatere publică. Noi dacă modificăm ceva acum, trebuie să treacă din nou prin dezbatere publică. Sper că am fost destul de explicit.
Și plus, mai mult decât atât, fără să fie nicio cutumă, eu știu colegii noștri din Consiliul Județean care sunt cu ștate vechi în Consiliul Județean, așa s-a mers la Consiliul Județean fără nicio problemă și n-au existat niciodată, nu cred că au existat probleme de legalitate la aprobarea ghidurilor și nici la evaluarea proiectelor. Nici din partea prefecturii? Nici din partea prefecturii, n-au existat, nici curtea de conturi nu a... Da. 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 Cum a existat acest... V-a răspuns domnul Pravăț. Este foarte bine că se aplică și cum mai este mai bine, sunt de regulamente. Deci am să explic și sumele, să știți. Pentru că până acum au fost niște praguri mici. Solicitările de proiecte pe social nu poate să se încadreze într-un prag mic. Dacă ai un proiect și o să vedeți că suntem în momentul când dăm drumul o să apară proiecte pe social și proiectele pe social nu pot fi proiecte mici, pentru că se referă la zone defavorizate, la copii cu aflați în dificultate, ori nu poți să vii să finanțezi un proiect mic cu un prag de 50.000. Ca atare, mărirea acestui prag este tocmai, știți foarte bine că anul trecut și cred că tot din dreptul noastră s-a ridicat problema că nu am deschis 350-ul. Pentru că l-am analizat. Am zis când deschidem 350 trebuie să știm că și sumele sunt suficiente, pe de o parte, pentru proiecte, pe de altă parte trebuie să cuprindem o sferă largă de problematici existente la nivelul județului. Fie că vorbim, repet, despre trei componente. Tineret, cultură și social. Dintre toate, din punctul meu de vedere sau ce văd, cred că partea de social este cea mai importantă în aceste vremuri. Bun, dacă nu mai sunt alte intervenții, vă rog, domnul consilier județean. Întâi de toate, plecând de la proiectele anterioare care făceau vorbire despre Arives Popa, vreau să vă informez că personalitatea lui este foarte apreciată în Unești, a fost un promotor entuziast și neobosit al sporturilor pe roți, 4 sau pe 2, după cum știm, și la Unești, după Consiliul Liberal, a inițiat un proiect pentru acordarea titlul de post mortem de cetățean de onoare al municipiului și probabil să o astfel de inițiativă pe care vii să fie și la nivelul județului și pentru a recompensa acolo, pentru a ține bine în memorie, memoria noastră, activitatea și personalitatea de la Universitatea. Acum, că revenind la proiectul numărul 17, pe urmă de zi, în primul rând, mă bucur, domnul președinte, că ați revenit la sentimente mai bune față de finanțări de pe 350. Dar, cu adevărat, aminte, în trecut, așa cum spuneați... Da, eu rețin că tocmai dumneavoastră ați ridicat problema. N-ați fost de acord și vă spuneam atunci că este formula prin care se evită subiectivismul, prin care au posibilitatea de a genera proiecte și a solicita finanțări cât mai multe ONG-uri, față de asocieri, zicem că este un pas înainte benefic. Am aflat din expunerea de referatul de aprobare, mă fac că în data de 25 mai a fost lansat în dezbatere publică proiectul. N-am știut, de altfel n-am știut la multe alte proiecte care sunt lansate în dezbatere publică. Și am rugămintea către executiv, ca la orice lansare de proiecte în dezbatere publică, să se transmită și un semnal către Consiliul Județean. S-a pus în dezbatere publică proiectul privind, iată, finanțarea nerambursată și multe alte lucruri care ne zic. Suntem și noi interesați, poate mai interesați decât publicul ăla, pentru că ar fi adus amendamente. De exemplu, eu cred că pe lângă finanțările pentru proiecte culturale, de tineret și social, ar putea fi finanțat pentru proiecte de promovare turistică. Suntem acum entuziasmați cu toții de Cascada Buciaș, dar prea puțin este promovat. Și e un obiectiv care ar putea fi
dau un exemplu așa de o temă de promovare pe urmă. Ar putea finanța pe protecția mediului, pe sportul de masă, pentru că noi facem niște finanțări prin asocieri, cum ați făcut până acum, domnule, dar nu știm, sunt o sumedenie de ONG-uri, nu știm care este diversitatea de proiecte și de idei. Chiar dacă ei nu capătă finanțare, sunt venind către finanțare, solicitând, înțelegem mai bine care este reacția societății, ce își dorește societatea. Da? Da. Acum, evident, cum spuneam mai înainte, nu mai avem timp, dezbaterea publică s-a încheiat, nu mai putem schimba proiectul de hotărâri. Dar pe viitor ar trebui să avem în vedere și asta. Mulțumesc, domnule. Mulțumesc, domnul consilier județean. Eu am să fac, dacă nu sunt între colegii mei, să intervină. Eu am să vă spun în felul următor. Chiar dacă este în dezbatere publică sau nu este în dezbatere publică, noi ce am publicat în dezbatere publică reprezintă o transpunere a legii în dezbatere publică, să știți. Noi nu putem să ne abatem de la cele trei axe. Și mă refer, așa cum am spus, sănătate, tineret și cultură. Ori, dacă unul dintre proiectele, noi n-am toate proiectele care vin, în momentul când se deschide programul, și vreau să fac o mențiune aici, să știți că e adresat tuturor. De ce? Pentru că legea 350, noi avem, nu se depune, se depune electronic, e în format digital, cu accesibilitate pentru toată lumea și în momentul când se termină evaluarea, știți, cred că nimeni nu poate să conteste că cel care a venit, dacă a fost respins, a fost respins că nu îndeplinește proiectul anumite condiții, dacă a fost admis, înseamnă că a îndeplinit anumite condiții. Pe de o parte. Pe de altă parte, proiectele care spuneți dumneavoastră, nu știu dacă se încadrează pe legea 350, decât, hai să zicem, ați dat două exemple, pe mediu. Se poate formula separat, dar nu știu dacă este prins pe legea 350. De asemenea, mai mult decât atât, odată ce ai un regulament de sport, care s-a publicat și pe baza căreia facem asocierile, asocierile nu se fac ad hoc, se fac în baza unui regulament, urmând aproximativ aceiași pași pe care urmează și legea 350. Legea 350, odată ce ai finanțat pe regulament de sport, nu te mai duci pe legea 350 de finanțat. Cred că am răspuns complet. Dacă colegii din executiv vor să mă completeze, nicio problemă. Sau dacă dumneavoastră mai doriți anumite precizări din punctul ăsta de vedere. Noi nu am făcut decât să transpunem ce este în legislație, să-l transpunem și să-l punem în dezbatere publică și cred că toată lumea are acces. Dar, într-adevăr, o să solicit colegilor mei să transmită și către dumneavoastră că a început dezbaterea publică pe anumite proiecte, dar odată ce este public și ne interesează activitatea Consiliului Județean, nu cred că trebuie să mai facem o atenționare că s-a pus ceva în dezbatere publică. Vreau să vă spun, uitați, n-am văzut niciun punct de vedere pe dezbatere publică pentru transport județean din partea noastră. Și l-am pus de două ori în dezbatere publică, am organizat, cred că de cele mai multe ori, de la nivel de țară, de la nivel național, cele mai multe dezbateri publice cu transportatorii și cu primarii. Nu, ultima va fi pe 1 august și închidem partea de transport public. Adică noi, pe partea de dezbatere publică, suntem extrem, extrem de transparenți. Poate erau lucruri care nu trebuia să le scoatem în dezbatere publică, dar le-am scos tocmai pentru a asigura transparența. Și aici mă refer la regulamentul privind DGSBC-ul, care nu era neapărat obligatoriu să scoatem în dezbatere publică, dar l-am scos tocmai, poate culegem și alte idei care să ne fie benefice. N-am nicio problemă. Vă rog, domnul Silviu Botez. Mulțumesc, domnule președinte. Vreau să fac o precizare din punct de vedere tehnic, având în vedere că este primul an când vom primi proiecte pe toate cele trei componente, toate proiectele se vor depune doar în format electronic. Este pentru prima dată, până acum, în urmă cu 2 ani, am avut doar pe domeniul social, așa că toți potențialii beneficiari care vor dori să depună proiecte atât pe domeniul tineret, cât și pe domeniul cultural, acestea nu vor mai fi primite la sediul registraturii,
doar pe portalul www.portallegea350.ro. În momentul în care vom primi avizul de la monitor oficial, după ce se va aproba hotărârea, vom primi de la monitor oficial, undeva în jur de 48 de ore va dura, probabil vineri sau probabil luni se va deschide oficial portalul. Toate proiectele vor putea fi depuse doar acolo, toată evaluarea va fi electronică. Vă mulțumesc pentru precizare. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Da, să vedem. Mai este, încă mai este timp, nu? Sesiunea mai este deschisă de până 4 minute. Dar cine este... Doamna Cosma, nu mai inițiat. A, da, uite, o văd acum. Silviu. Ar fi bine, dar nu cred că doamna Cosma e acolo. Mi-aș dori să fie acolo. Dacă nu am... Da, probabil e o problemă tehnică, cu 32 de voturi pentru proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc, trecem mai departe. La punctul 18 pe ordine de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Fotbal Amator, Fotbalul Viitorului. Dacă sunt intervenții pe acest proiect, avizele sunt favorabile. Da. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Domnul Necula nu participă. Ok. Au fost exprimate două voturi pentru, domnul Necula nu participă la acest. Da, cu un total de 31 de voturi. Da, mai e cineva care... Nu, 32 de voturi. Doamna Cosma a părăsit sesiunea. Left the building. El veste. Da. Vă mulțumesc, proiectul de hotărâre a fost adoptat cu un total de, cred că nu greșesc, 31 sau 32? 32 de voturi. Mulțumesc. Trecem la punctul 19 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Player First. Pregătim fundația pentru dezvoltarea jucătorilor de fotbal. Dacă nu sunt intervenții pe acest proiect, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri?
Da. Un total de 33 de voturi. 3 voturi pentru decizia. Da. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. La punctul 20 de pe ordinea de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv Mensana Incorpora Sano, construire teren de fotbal acoperit, Letea Veche, județul Bacău. Dacă sunt intervenții pe acest proiect și dacă avem avize favorabile de la comisii? Da. Intervenții? Am să punctez eu, sau am să fac o scurtă intervenție. Vreau să vă spun că este al doilea teren de fotbal acoperit care se construiește în zona Letea. Consiliul Județean investește infrastructura sportivă, așa cum bine ați văzut. Primul proiect a fost finalizat în primăvara acestui an, cred că nu mă înșel, și este un proiect foarte bun, un proiect realizat în condiții extrem de bune și calitativ, din punct de vedere calitativ. Mai mult decât atât, ca o precizare, că ceea ce se realizează rămâne în domeniul public al UAT-ului din care face parte, ca atare nu face decât să îmbunătățească infrastructura sportivă existentă la nivelul județului. Este și în proximitatea orașului, nu facem decât să aducem o îmbunătățire a infrastructurii sportive de la nivelul județului Bacău. Dacă nu sunt alte intervenții, supun, este un proiect, vreau să precizez că este un proiect care se va desfășura multianual, pentru că nu, neavând sumele necesare, durează, fiind un proiect de care realizarea unei investiții, evident că se întinde pe mai mulți ani. Supun la vot proiectul de hotărâre, cine este pentru? Voturi împotrivă, abțineri? Fără domnul Necuna, care este. 3 voturi pentru domnul Nicola, nu participă. Vă mulțumesc. Cu 33 de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Trecem la punctul 21 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv competiția internațională judo fără bariere, ediția a doua Bacău. Dacă sunt intervenții pe acest proiect, avizele sunt favorabile, domnul? Sigur. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Patru voturi pentru, sesiunea online. Vă mulțumesc. Deci cu un total de 34 de voturi, proiectul de hotărâre a fost aprobat. Deci la punctul 22 de pe ordinea de zi. Proiectul de hotărâre privind, se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv, creșterea performanțelor ciclismului juvenil cu dezvoltarea mijloacelor de antrenament în aer liber. Este un proiect realizat la nivelul municipiului Moinești, la clubul sportiv de acolo, pentru cicliști, pentru cicliștii care practică MTB-ul. Și se referă la asigurarea condițiilor de antrenament prin cumpărarea unei piste de pump track. Știți, când am făcut dezbaterea publică pentru Athletic Park, una din cerințele asociațiilor prezentate la acest proiect a fost să realizăm pe acel Athletic Park și o pistă de pump track. Noi acum suntem oarecum în avans că facem la Moinești acest lucru. Vă rog, intervenții? Dacă nu, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? La acest vot nu participă, dacă nu mă înșel, domnul Budaca, da? Cine este pentru? Voturi împotriva, abțineri? Cu un total de 33 de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. Trecem la punctul 23 de pe ordinea de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea finanțării programului sportiv concurs de alergare Via Bacovia Trail 2022. Eu am să fac totuși un scurt rezumat. E un proiect care doresc să se realizeze. Promovează Bacău în primul rând. Doi, este realizat cu Asociația de Atletism din Bacău.
Și sper ca să avem cât mai multe asemenea genuri de proiecte sportive care promovează, în primul rând, sportul de masă. Aici participă amatori, cum pot să participe și profesioniști. Așa că genul ăsta de promovare, atât a județului Bacău, cât și de promovare a sănătății prin sport, cred că face parte din politica Consiliului Județean și chiar și din politica dumneavoastră pe care dumneavoastră o votați astăzi aici. Dacă sunteți de acord, supun la vot proiectul de hotărâre, dacă nu sunt alte intervenții. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Proiectul de hotărâre a fost adoptat cu 34 de voturi. La punctul 24 de pe ordine de zi se prezintă proiectul de hotărâre privind schimbarea sediului principal a Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Bacău. Dacă sunt intervenții pe acest punct, dacă nu, am să fac eu o scurtă intervenție și am să vă spun și de ce a fost necesar să mutăm sediu de unde era obișnuit, sediu obișnuit de undeva de pe din zona Aerostar, din zona de sud a Bacăului, în centru. Așa cum bine știți, la DGASFC-ul informat are mai multe locații în care se desfășoară activitatea. Una din cele mai importante locații de la nivelul județului Bacău și unde trec foarte mulți oameni aflați în necaz, e sediul unde se mută acum DGASFC-ul și acolo sunt comisiile de evaluare a persoanelor cu handicap, pe de-o parte, și sunt și biroul de adopții. Îl felicit pe această cale pe directorul general care a avut inițiativa de a muta sediul din strada Condorilor, cred că nu mă înșel, lângă sau în aceeași incintă cu cele două comisii, tocmai pentru a supraveghea mai bine această activitate. Ținând cont de faptul că DGASFC-ul reprezintă undeva la nivelul județului cam 2000 de angajați și plus 2500 de beneficiari, iar prin acea comisie, cred că într-un an de zile, mă corectați dacă greșesc, cred că trec cam 20.000 de oameni pe... Deci, cred că este extrem de important să avem tot acolo și sediul principal al DGASFC-ului, tocmai pentru a preîntâmpina orice problemă care poate apărea în evaluarea persoanelor cu handicap, cât și în procesul de adopție. Nu știu dacă neapărat contează locul, dar să știți, contează foarte mult partea de supraveghere a modului de desfășurare a acestor activități și ținând cont de fapt că reprezintă oarecum blazonul Consiliului Județean, pentru că activitatea desfășurată la nivelul DGASFC-ului, dacă se desfășoară într-un mod deficitar, într-un fel sau altul ne revine și nouă, atât consilierilor județeni, cât și Consiliul Județean în totul lui, îi revine o parte din vină. Vă rog, domnul director Geam. Vă rog la microfon. Este și o problemă de ordine administrativă, pentru că am unit toate trei zile din balcon, unul singur, să nu mai voim acte, cutii între noi și să fim mai eficienți. Și chiar bine, și mai aproape de Consiliul de Zi. Da, mulțumesc. Eu sper să continuăm acest gen de abordare, în așa fel încât să fim cât mai eficienți și cât mai economici în activitatea DGASFC-ului. Vă mulțumesc și supun la vot proiectul de hotărâre, dacă nu sunt alte intervenții. Cine este Petru? Scuzați-mă. Voturi împotrivă, abțineri? Aici,
cu un total de 33, cu neparticiparea la vot a domnului Andrieș. Proiectul de hotărâre a fost adoptat. Vă mulțumesc. Chiar și astăzi, dacă nu mă înșel, se inaugurează nou sediu, care este destul de prietenos, mult mai accesibil persoanelor cu probleme. Vă mulțumesc. Trecem la punctul 25 de pe ordine de zi. Se prezintă proiectul de hotărâre privind modificarea statului de funcție la Complexul Muzeal de Științele Naturii Ioan Gorcea Bacău, aprobat prin hotărârea Consiliului Județean Bacău numărul 39/2016 cu modificările ulterioare. Dacă nu sunt intervenții la acest proiect, avizele sunt favorabile. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri, nu participă, nu. Cu un total de 33 de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. La punctul 26 de pe ordinea de zi, se prezintă proiectul de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperirea riscurilor de pe teritoriul județului Bacău. Avem avize favorabile. Dacă doriți și doriți să interveniți pe acest, pe acest proiect, sau dacă doriți să solicitați un punct de vedere, îl avem și pe domnul inspector șef Cărășel. Vă rog, domnul consilier județean. Bine de date și destul de complex. Am văzut și circulație, și incendii, și un material destul de bine, destul de amplu, care cred că avem o consiliu de țin, trebuie să-l aprofundăm. Chiar mi-am amintit că cei de la ARCOP, cred că au dat trei față de noi, că odată raportul care a fost prezentat ultima dată, trebuia să mai veniți, a spus că veniți cu niște precizări. Așa că amintesc eu. Poate au fost prezentat și am văzut eu. Dar eu nu l-am văzut. Ok, vă vedeți. Referitor la acest material ce este domnul inspector aici prezent și n-am văzut o componentă așa mai aprofundată și mai zic profesionist legată de prevenție. Ori nu l-au. Pe acest domeniu nu suntem toți specialiști. Avem în coordonare, în consultare, când dăm consultații pe diferite aspecte care se legate de activitatea. Eu cred că e o componentă foarte importantă când vorbim de acest domeniu. Și chiar aș dori pe viitor să avem și pe acest, inclusiv cu fonduri pe care se susținem de la Consiliul Județean, că e foarte important, vedeți câte cazuri sunt în țară, începând la incendii de la instalații electrice, terminând cu tot felul de accidente de circulație și așa mai departe. Deci eu cred că activitatea de prevenție este foarte importantă. Dar mulțumesc și o dată felicitări pentru amplu material. O să-i dau cuvântul și domnului Cărășel. Eu vreau, nu știu, mai degrabă să vorbesc domnul Cărășel și o să vă răspund și eu la acest lucru și o să vă răspund în cunoștință de cauză, ținând cont că o perioadă bună a fost și subprefect și prefect și aici poate să intervin și doamna fost prefect Lumința Coșa. Să știți că partea cea mai importantă din acest plan este tocmai prevenție.
Fiecare fișă de intervenție acolo pe care dumneavoastră poate n-ați sesizat-o, are un plan de intervenție din care începe cu prevenție. Să știți că, ce vreau să vă mai spun, sunt identificate la nivelul județului tipuri de riscuri și modul cum se acționează tocmai pentru a preveni. Și ulterior, în situația în care se întâmplă o calamitate sau un accident, sunt identificate conform lui 557, dacă nu mă înșel, tipurile de riscuri și modul de intervenție și cine este responsabil. Eu mi-am dorit întotdeauna să avem o actualizare a acestui plan de riscuri, pentru că în decursul, să zic așa, unei perioade destul de largi, au mai intervenit și alte riscuri față de cele care erau existente la nivelul județului. Nu vorbim doar de calamități, căderi de zăpadă abundente, nu vorbim doar de inundații, nu vorbim doar de incendii, sunt și alte lucruri care au trebuit actualizate și eu îl felicit încă o dată pe domnul inspector șef, care îi și dau cuvântul, dar care să vă spună că, într-adevăr, în zona asta de aici, chiar prevenția e primul loc. Vă rog. Bună ziua, vă mulțumesc, domnule președinte. Referitor la acest plan de analiză și acoperire a riscurilor, el este întocmit conform unei metodologii aprobată printr-un ordin de ministru, respectiv ordinul 132, din ianuarie 2007. Deci, în mod normal, conform legislației din 2007, noi trebuie să întocmim acest plan de analiză și acoperire a riscurilor. În întocmirea lui, inițial se întocmește la nivelul fiecărui UAT din județ un plan de analiză și acoperire a riscurilor la nivelul localității, care este întocmit de către Comitetul Local pentru Situații de Urgență și aprobat în Consiliul Local al UAT-ului, după care fiecare localitate înaintează către Comitetul Județean pentru Situații de Urgență planul propriu. Noi, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, colegii mei, fiind asigurând Secretariatul Tehnic al Comitetului Județean, centralizăm aceste documente, conform metodologiei le așezăm cap la cap și întocmim acest document, document care, într-adevăr, acoperă toate riscurile identificate prin hotărârea de guvern 557, și modalitatea în care noi, la nivel județean, putem acționa la manifestarea acestor riscuri. În ceea ce privește fondurile, țin să, cu siguranță și dumneavoastră cunoașteți, țin să mulțumesc, pentru că la nivelul județului, Consiliul Județean Bacău, fiecare an, ne asigură finanțare și de fiecare dată achiziționăm echipamente pentru intervenții, iar echipamente de protecție a personalului și multe alte aspecte pe care noi, eu știu, pentru care noi primim finanțare din partea dumneavoastră și vă mulțumesc încă o dată. Mulțumesc, domnule inspector general. Uitați, un lucru care l-am uitat. Da, mă scuzați, domnule. Imediat vă dau cuvântul. Vreau doar de partea de finanțare. Că ați spus de partea de finanțare, să știți că noi avem o componentă extrem de importantă privind finanțarea Inspectoratului Județean de Situații de Urgență. Doi, avem în sală și pe reprezentantul Euronest, prin care, prin această asociație, prin această asociație s-a venit cu un program de dotare a Inspectoratului de Situații de Urgență și o să vedeți că pe data, sper că nu mă înșel, pe data de 27 iulie se vor preda autospeciale către Inspectoratul de Situații de Urgență achiziționate prin proiect, prin Euronest. O să-i dau cuvântul doamnei consilier județean și ulterior domnului consilier județean Pleșca. Dar vreau să-i spun colegului nostru, prima prevenție pe care sunt convins că o va vedea la nivelul județului Bacău este săptămâna viitoare, când temperaturile în perioada județului vor, cel puțin așa ne arată profunda, vor depășit 30 grade. Și l-aș lăsa pe domnul coronel Cărășel să explice exact care este prevenția în județul Bacău, să aveți cu toții un exemplu cât de acordat se lucrează pe toate nevoile cetățenilor din județ. Vă rog, domnul coronel, explicați dumneavoastră planul. Vă mulțumesc.
de la începerea, de la începutul sezonului cald, la nivelul Comitetului Județean pentru Situații de Urgență s-a tocmit un plan de măsuri. Acesta a fost transmis către toate OAT-urile din județ. Prevede ca la nivelul fiecărui OAT, în momentul în care se manifestă fenomenul de caniculă, să aibă deja pregătit, să-i stabilit din timp, mă rog, puncte de prim ajutor. Am luat măsura ca la nivelul fiecărui OAT să transmitem acele măsuri de prim ajutor către populație și sunt singurele care au fost în mod normal studiate și aprobate și transmise la nivel național, deci nu le-am gândit noi la nivel local. În afară de aceste puncte de prim ajutor, am solicitat sprijinul bisericilor, cerând de asemenea și acestea să fie deschise în perioadele caniculare. Fiecare primărie am identificat, în afară de porturi, alte spații. De asemenea, s-a cerut sprijinul farmaciilor, care să aibă un pahar de apă și un prim ajutor într-o situație de acest gen. Tot ceea ce înseamnă echipaje de intervenție ale Inspectoratului pentru Situații de Urgență sau ale Serviciului de Ambulanță, pe timpul deplasărilor la intervenție sau de la intervenție către bază, dacă observă persoane căzute sau, eu știu, care ar avea nevoie de ajutor, au obligația și au fost instruiți să se oprească și să acorde primul ajutor. Și sunt și multe alte aspecte pe care noi le-am aprobat la nivel de Comitet Județean pentru Situații de Urgență și le-am transmis instituțiilor și mai ales OAT-urilor, pentru că la nivelul județului, prin intermediul OAT-ului, se pot implementa aceste măsuri și alte nu. Noi avem subunități puține, de asemenea, serviciul de ambulanță, tot la fel, are subunități sau, mă rog, puncte în care sunt prezenți foarte puține județe și atunci, conform legii, prin intermediul administrațiilor locale și a serviciilor voluntare pentru situații de urgență, acționăm și în aceste situații de caniculă. Totodată știm cu toții că de fiecare dată canicula nu vine singură. În zilele, unele zile caniculare avem și aceste fenomene de vijelii. Au fost transmise inclusiv și pe acest risc, spun, măsurile și modul de acțiune la nivel local. Mulțumesc și eu, domnul inspector Geam. Vă rog, da, da. Mai, domnul consilier județean, vă rog, da, vă să vă faceți pompieri. Da, să știți că i-a dat domnul consilier județean Pleșca cuvântul după aia vorbiți dumneavoastră, că vrea să vă... Și dumneavoastră încheiați într-un mod apoteotic. Domnule președinte, stimați colegi, în primul rând salut și eu prezența domnului inspector șef Cărășel alături de noi. Făcând o paranteză la proiectul acesta de hotărâre, vreau să zic că ieri am participat la predarea primire a unui votul special în zona Munchii, în Republica Moldova, și vreau să vă zic că am rămas plăcut impresionat de colegii și dedicarea pe care o au președinții de raioane în față de tot ce înseamnă inspectorii care sunt situațiilor de urgență. Lucrătorii de la situații de urgență din lucrătorilor de la situații de urgență din Moldova se mai spun și salvatori. Ei sunt numiți salvatori, tocmai din cauza asta treaba lor este să salveze vieți și domnul inspector vreau să vă zic că vă felicit pentru toată dedicarea atât a dumneavoastră cât și a aparatului din subordinea dumneavoastră și vă mulțumim pentru munca depusă la autoritățile noastre. În al doilea rând, Asociația Intercomunitară de Euronest are acum un proiect implementat la nivel de regiune Moldovei, dintre care și în județul Bacău, unde avem funcționat un număr de
dintre 23 de autospeciale, bineînțeles cu aportul acționarilor și anume în județea Macro, care s-au predat către Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, terminăm perioada de implementare și săptămâna viitoare le vom preda toate aceste autospeciale către având în vedere cele menționate, noi nu mai scrie proiectele pe partea asta de situații și vreau să felicit și dedicarea pe care s-a ocupat Consiliul Județean Macău în cadrul acestor proiecte. Iar pentru mulți dintre dumneavoastră care nu știți, cred că de la prima discuție cu domnul președinte, de la intrarea în mandat, iar asta a scos în evidență faptul că trebuie să punem foarte mult accent pe partea de situații de urgență și pe sprijinirea acestor salvatori care, fără de care noi, ca și populație, nu știu de cantitate, vă mulțumesc frumos și sper să... Sper să mai avem proiecte prin Euronest. Că, de fapt, Euronest este creat în asemenea fel încât să accesăm fonduri europene tocmai pentru zona de aici. Știți foarte bine că mai sunt proiecte în derulare. Noi sperăm să realizăm și proiectul în parteneriat cu ISU și Primăria Bacău pentru realizarea unui centru de excelență la nivelul județului Bacău. Poate aproape unic, dar știți, un lucru bun se naște greu și durează. Dar nu vreau să-i dau cuvântul domnului Valerian Vreme și apoi domnului consilier județean Marco. Pentru că nu puteți încheia dumneavoastră apoteotic, vreau să încheie dânsul. Da, domnule președinte, nici nu doresc să încheie. Eu chiar nu sunt în adresa dezbaterilor și sunt dispus să stăm aici și până la 12 noapte. Nu e problemă. Aveți milă, vă rog. Să știți că când nu sunt subiecte de dezbătut, îmi iau ghiozdanul și plâng. Dar când sunt de subiecte, să știți că stau și să știți că nu. Eu vreau să fac doar o remarcă, că eu sunt obișnuit cu manageri și cu directori care când vin să prezintă situația în negru, spune că e drepte, că nu are, că are nevoie de bani și așa mai departe. Este prima dată când văd un conducător de deputate care vine și este mulțumit de finanțarea asta, mă bucur. Auzi, dar trecând de ziata, eu cred că trebuie să avem foarte serios acest subiect și, cu adevărat, să sprijinim, poate și cu idei, în urmă de prevenție, poate, ei fiind în urmă lor, poate că noi avem de interesare mai mare de acțiune, putem să venim și să-i sprijinim cu idei, proiecte, de așa mai departe. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul consilier județean, domnul consilier județean Marco. Apreciez deschiderea dumneavoastră asupra modului de lucru cu instituțiile statului, cu agenții economici din județul Bacău. Îmi place chiar mult deviza dumneavoastră, deviza pompierului, ceea ce nu trezește, este evident. Eu un singur lucru aș vrea să remarc și chiar profit de prezența dumneavoastră. De multe ori am vrut să o pun în discuție, dar am o posibilitate acum, astăzi aici. Așa, domnul coronel, să ne spuneți câteva lucruri care fac parte tot din prevenție. Care este situația hidranților stradali, exterior, din municipiul Bacău, în special, ne interesează? Pentru că știm foarte bine cât de importanți sunt acești hidranți când îi avem, dar îi simțim atunci când nu îi avem. Știu că de hidranții din municipiu se ocupă și Compania Regională de Apă Bacău de funcționarea acestora, dar evidența acestora o aveți și dumneavoastră. Într-o notă de optimist, abia să încheiați și să ne asigurați că acești hidranți sunt funcționali și că în orice moment putem asigura o intervenție sigură
cu autospecialele pe care le vezi în dotare. Eu am asistat, am avut câteva momente în viața asta, mea, când am realizat cât de important sunt acești hidranți, cât de important este apa care asigură un anumit debit și o anumită presiune. Nu intru în partea tehnică, dar apa din hidranți este preluată de o autospeciale care la rândul lor o furnizează cu o presiune maximă asupra focului deschis. Nu vreau ca să fie nicio discuție, dar vreau să știu dacă la ora asta cam în ce proiect hidranții din Vă rog, domnul Colodean. Vă rog, domnule. De ce spune de-a exact un ordinat sau procentul ordinatelor funcționat în mult și clar politică, o facă și față și o vă prezint aici în unitatea dată viitoare. Ceea ce pot să spun este că din face de intervenție permanent, fac de cunoaște în fiecare localitate, verifică stare de funcționare de transfer, acolo unde avem intervenția care nu înștiințăm primăria sau operatorul respectiv și avem situația exactă cu locația lor și cu dacă funcționează sau nu la nivelul fiecărei comunități, la echipajul de intervenție. E un moment de față la mine normal. Dar nu s-a pus problema și în situații în care datorită unor avarii, localitatea nu a avut apă, având această situație cu rezervele de apă de la operatori economici sau din alte surse, inclusiv râul de Arantonă, am acționat de fiecare dată. Dacă ne identificăm acum două luni, am avut în zona cartierului CTR intervenție la Mișigala și în Ateria și fost acolo, cu sprijinul operatorilor economici din zona respectivă, m-a avut apă fără întrerupere pentru a intervenți. Referitor la ceea ce s-a vorbit mai devreme despre dotarea cu autospeciale, țin să menționez faptul că în toate județele și în toate regiunile au reușit să achiziționeze numărul de autospeciale pe care l-a achiziționat Euronet-ul, dar zona Moldovei de fiecare județ au primit 23 de autospeciale, sunt județe sau zone, mă rog, regiuni, zone care nu au ajuns la acest număr de autospeciale și totodată tot Euronet-ul este primul care a, la nivel național, a spus ceea ce fac să vedea autospeciale în urma finalizării proiectului, să vedea autospeciale și putea să intre în patrimoniul Ministerului, a Inspectoratului General Da, mulțumesc și eu, domnul inspector șef. Într-adevăr, Euronestul a făcut pași importanți și știu că am participat la ședință, am și votat pentru predarea acestor autospeciale către dumneavoastră. Cred că avem una singură care o avem în căi în litigiu, dar în rest toate celelalte care sunt pentru dumneavoastră vor fi predate în data de 27. Dacă nu aveți nimic împotrivă, o să trec și la ultimul punct de pe ordinea de zi. Poftim? Nu l-am supus la vot pe ăsta? N-are cum. La ce dezbatere au fost așa aprobat. Vă rog să pun la vot proiectul de hotărâre în forma în care a fost prezentat. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Cu un total de 34 de voturi, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Mulțumim domnului inspector șef. Doamne ajută și general. Trecem la punctul 27 de pe ordine de zi, la proiectul de hotărâre privind modificarea anexei 2 la hotărârea Consiliului Județean Bacău, numărul 115/2022, prin declanșare, privind declanșarea procedurilor de expropiere a imobilor proprietate privată, care constituie coridorul de expropiere a lucrărilor de utilitate publică de interesul județean, consolidare drum cu zid de sprijin de DJ252 Buhoci-Bibireș, kilometru 121 plus 630, județul Bacău.
Dacă nu sunt alte intervenții, voturile sunt, avizele sunt favorabile de la comisii, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Voturi împotrivă? Nu, voturi împotrivă, abțineri? Menționez că aici aveam nevoie de două treimi, avem majoritate, avem 34 de voturi, ca atare proiectul de hotărâre a fost adoptat. Stimați colegi, vă mulțumesc pentru prezență și pentru cei care pleacă în concediu, vă urez un concediu plăcut. Astăzi au fost câteva teme importante pentru noi în aprobare, investiții pe sport, sprijinirea sportului, pe de-o parte, pe de-altă parte, în domeniul social și, nu în ultimul rând, actualizarea unor indicatori care arată că proiectele pe care le avem în desfășurare merg mai departe. Proiectele, mă refer, proiectele de investiții. Am să vă urez și eu concediu plăcut pentru cei care pleacă. O să încercăm să facem tot așa, eventuală, asta e ședința ordinară, deci luna asta, decât dacă se întâmplă ceva sau avem vreo urgență, o să facem o ședință extraordinară. Dacă nu, vă doresc, o să ne vedem luna următoare. Vă mulțumesc și vă doresc concediu plăcut și o după amiază.